E invers. La noi. Nu ce sus. Da, rai trecut. Trenurile lor. Călători, vă urează bun venit la bordul trenului cu destinație.
de fapt. Vă rugăm să păstrați documentele de călătorie la îndemâna persoanelor.
informăm că fumatul în tren este strict interzis. Capitolul ăla jos din capul
Cât e? 03 ziceți? 03 ăsta. Mulțumesc frumos. Bă, bă, ăsta o pe Constanța, mi-o sâncat pe aici, o băgat pe aici. Ai ăla tamponatul? Care s-a tamponat atunci în gară? În Constanța? Păi unul care a dat cu spate, în spate, că s-au dat ăștia pe la televizor, că s-au Ăsta, lovit. da, ăsta. Ăsta e, nu? 3 și 4. Deci ăsta e 3. Acum 9 au ieșit 9-le, 10-le, 11-le, 12-le, 13-le. Sunteți fan, gata. Felicitări. Da, dar nu-i fain. Mâine vine iar, mâine pe zi e fain. Plec noaptea asta. Sănătate, numai bine. Trăiți.